Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii ianuarie, mai precis perioada cuprinsă între 26-31 ianuarie inclusiv, așa că, dragilor, nu neapărat decât cei care aveți soarele în pești, ci și cei care aveți poate ascendentul, luna, Venus în această zodie a peștilor, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați un lucru important, și anume faptul că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și începem această lectură cu oracolul Lenormand, să vedem ce este important de știut pentru dragii și dragile mele din pești în săptămâna 26-31 ianuarie. Să vedem. Dragii mei, această săptămână pentru voi se pare că este una destul de iritabilă, mai ales pentru cei care aveți de-a face cu statul sau cu autoritatea statului, cu acele clădiri, instituții ale statului. Posibil să aveți de alergat, posibil să faceți destul de multe drumuri care să vă irite, care să vă streseze vis-a-vis de niște documente, de niște acte, unde parcă nu vedeți foarte clar. Ia să mai punem o carte. Nu vedeți foarte clar cum stau lucrurile. Dar, din câte văd, este această săptămână într-adevăr. Eu aș spune că lucrurile cumva se vor clarifica. Nu știu, multe drumuri scurte care nu or să vă placă, dar care la un moment dat își vor găsi o rezolvare. Și asta pentru a definitiva situații neclare, situații care cu care vă confruntați sau v-ați confruntat în ultima perioadă. De asemenea, putem vorbi și de situații legate de sănătate. Instituții medicale în care ori faceți vreo internare, ori vă duceți la vreo dispensar, clinică medicală și o să vă dea așa mici îngrijorări, dar din câte văd aici totuși se trece peste. Nu rămân lucrurile așa. Nu rămân lucrurile așa. Dar va fi o săptămână destul de agitată pentru voi. Iar, nu știu, dacă vorbim așa pe general, dacă ați fugit de ceva anume și v-ați mai izolat în ultima perioadă, e ca și cum ai zice, în momentul în care ieși din spațiul tău sigur, din spațiul tău de confort, parcă dai de o lume nebună în care lucrurile sunt atât de înghesuite, atât de aglomerate, încât nu o să vă placă vouă foarte tare, dar eu aș spune că decât este o perioadă și nu mă miră pentru că Neptun pleacă cumva intră în Berbec, iese din zodia voastră și intră în Berbec și probabil că și de aici această energie. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul și ce vine pentru voi, dragilor, în săptămâna 26-31 ianuarie.
Da, va trebui într-adevăr să depuneți foarte mult efort. Haideți să vedem, avem un rege de bâte cu predilecție cei care aveți și un ascendent în zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Dar, pe general, pentru toată lumea, sunteți într-o săptămână în care totuși aveți energie. Aveți energie, nimic nu vă oprește, nu mai vă este frică de provocări și încercați să vă axați pe acele teme, pe acele planuri și proiecte care vin pe termen lung. Este adevărat, acest rege de bâte ne poate vorbi și de o perioadă grea, să zicem o perioadă mai stresantă, dar care este, așa cum v-am mai spus, temporară și care nu vine neapărat degeaba, dar toate lucrurile care vi se vor întâmpla vă vor întări, da? Mai mult. Trebuie să fiți un pic mai atenți pe impulsivitate, pe aroganță și e posibil, poate pentru majoritatea, să întâlniți o persoană cunoscută sau nu, care să aibă sau nu legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător. De ce spun sau nu? Pentru că este totuși o lectură general colectivă, da? Care să vă poată ajuta să rezolvați o problemă, așa cum bine am văzut, nu vor fi mici, dar multe, să zicem așa, la care trebuie să le faceți față. Să vă ajute să rezolvați o problemă, nu știu, poate să fie, poate și din familie, tată, frate, socru, șef, asociat, etc. Dar, cum am mai spus, atenție, mai ales pentru cei care aveți un ascendent în zodii de foc, atenție la impulsivitate și la o ușoară aroganță. Acum, ce lăsați în urmă? Un paj de monede. Puteți lăsa în urmă sau nu neapărat să le lăsați definitiv, să le amânați. Un anumit studiu, o anumită școală, un anumit curs sau un anumit proiect pe care voi l-ați început sau pe care l-aveați în plan. S-ar putea să-l amânați un pic, să întoarceți un pic spatele, nu neapărat să renunțați, poate renunțați definitiv, dar va rămâne un pic în spate. Pe ce vă veți focusa? Mare atenție! O să aveți o săptămână destul de tumultoasă care, să zicem așa, vă va da peste cap un pic organizarea voastră de zi cu zi cu acest 4 de cupe. O atitudine în care aveți senzația că sunteți oarecum atacați așa din toate direcțiile și încercați oarecum să vă apărați. Ar fi indicat totuși în această săptămână să fiți foarte atenți la ce se întâmplă în jurul vostru, așa per general, indiferent de ce aspecte a vieții vorbim, pentru că este adevărat, nu va fi o săptămână ușoară. Mie cel puțin asta îmi arată cărțile. Și să fiți atenți într-adevăr, decât știi cum e, că cea mai bună armă este atacul și nu neapărat apărarea. Da? Adică să fiți atenți la ce se întâmplă în jurul vostru și chiar dacă, posibil, nu știu, între atâtea nebuloase sau în atâtea lucruri care se îndreaptă către voi, să vină și oferte bune, să vină și idei bune. Da? Acordați-le atenția cuvenită fiecăreia, pentru că nu se știe de unde sare iepurele, ca să zic așa. Bun, și acum haideți să o luăm pe categorii și avem prima parte profesională. Partea profesională îmi vorbește de un personaj în care voi puteți avea încredere și care vă poate ajuta vis-a-vis de un aspect profesional actual sau chiar vis-a-vis de un job, o propunere de job. Dacă nu, așa cum am mai spus, pe plan profesional, sunteți foarte încrezători în voi, în forțele voastre și încercați să vă faceți un plan pe termen lung la nivel profesional. Așa cum bine am văzut, acest paj de monede ne vorbește de ceva care deocamdată se blochează, ceva care stagnează, că e un plan, un proiect pe care poate voi l-ați început, că e vorba de un curs profesional, că e vorba de o școlarizare,
Este ceva care poate nu neapărat că renunțați, dar nu-i mai acordați atenția cuvenită în această săptămână. Sau să zicem așa, nu va mai avea aceeași, cum să spun eu, aceeași importanță. Acum trebuie să vă spun un aspect. Cel puțin din punctul ăsta de vedere profesional. Nu știu cât de inspirată este această decizie cu acest proiect. De ce? Pentru că, în general, pajul de monede anunță posibilitatea unui nou început profesional. Este adevărat că nu este ușor și că e posibil ca acest nou început profesional să-ți ceară foarte mult. Dar cumva indică totuși un final destul de bun pentru voi. Veți fi asaltați cu propuneri. Acum, faptul că te simți, cum să spun eu, obosit, stresată de tot ceea ce se întâmplă în jurul vostru, e posibil ca voi să pierdeți șanse bune din punct de vedere profesional. De asta zic că nu știu cât de bine inspirată este această decizie de a renunța la un proiect deja oarecum, zic eu, început. Și asta nu pentru că nu este important pentru voi, ci pentru simplu motiv că veți fi bombardați, așa cam din toate direcțiile, cu tot felul de lucruri mărunte. Da? Deci nu vă gândiți acum că, domne, îmi vine una și mută capul. Nu. Lucruri mărunte care vă vor distrage atenția de la ce este mai important. Deci totuși canalizați-vă în această săptămână pe ce este cu adevărat important pentru voi, mai ales pe plan profesional. Mergem la bănuți. La bănuți este vorba de capacitatea voastră isteață să obțineți lucruri care pot aduce un câștig de bani. Ce lăsați în urmă pe partea banilor? O anumită cerere legată de bani pe care voi poate ați făcut-o, nu știu, poate la locul de muncă, în care cumva ați încercat, domne, eu muncesc, fac cu tare lucru, dă-mi atât cât se cuvine. Probabil că n-ați primit. N-a fost un răspuns pozitiv sau vi s-a spus, domne, nu se poate, și cumva lăsați în urmă această cerere sau acest gând. Eu trebuie să vă spun totuși, de asta zic, nu știu cât de inspirată este ideea asta. Pentru că chiar dacă vouă vi s-a refuzat ceva legat de bani, asta nu înseamnă că nu se și întâmpla pe viitor. Ce este important cu acest 4 de cupe, că în această săptămână, pe partea banilor, idei, oportunități să faceți bani sunt, dar mare atenție și aici, pentru că nu toate sunt lapte și miere. Pe când aici totuși era ceva sigur. Dați-mi voie să, ținând cont de energia cărților, să dau un mic sfat tuturor. Dacă v-ați gândit să renunțați la un job, dacă v-ați gândit să renunțați la o anumită situație în particular care ține de ceva vreme și legată de bani, nu știu eu cât de bine este în această săptămână să renunțați la job sau la această situație. Chiar dacă aparent rezultatul este ușor negativ, dar totuși avea o bază stabilă. Pentru că, într-adevăr, este o săptămână destul de bucurcașă pentru voi, cam pe toate planurile. Cam pe toate planurile. Mergem mai departe și vedem pe partea sentimentală. Cei care sunteți deja într-o relație, într-un cuplu, da? Aș putea zice că în această săptămână, dragilor, veți încerca să faceți lucruri împreună. De ce? Pentru că
Vedem foarte bine cu acest 4 de cupe s-a instalat și aici trebuie să aveți iară grijă, pentru că a fost o tentativă aici cu pajul ăsta de monede, să zicem așa, a fost o perioadă în care voi ați intrat într-o ușoară monotonie, o ușoară obișnuință, dar pe care unii dintre voi ziceți, domne, a rămas în urmă, ne-am repliat. Nu, aici există un 4 de cupe. Un 4 de cupe care îmi spune că nu trebuie să gândiți că relația e gata, ce a fost s-a dus, este ok, suntem ok, pentru că s-ar putea ca lucrurile să nu fie atât de ok pe cât credeți voi. Dar relația în sine cumva trebuie hrănită mereu. Și e posibil ca ori voi, ori perechea voastră să nu fiți atenți și la necesitățile celuilalt. Sau să nu se țină cont de ce își dorește celălalt cu adevărat. Mare atenție, nu vă culcați pe urechea că totul este ok, totul este bine, pentru că s-a început într-adevăr o reconstrucție, s-a început s-a văzut că relația intra cumva într-o monotonie, dar nu vă culcați pe urechea că într-adevăr aici este nevoie ca fiecare să facă, să depună un anumit efort, să faceți și poate chiar faceți în această săptămână lucruri împreună, dar nu este totuși de ajuns, ori pentru voi, ori pentru perechea voastră. Și asta se vede și cu cartea Inima din Lenormand. Mergem mai departe pentru cei singurei. Pentru cei singurei e posibil ca unii dintre voi să aflați că există cineva care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător, care să simtă ceva pentru voi, care să aibă așa, să vă ducă grija, să încerce să vă protejeze, cineva din anturajul vostru. Să știți că are totuși planuri de viitor, gândește către viitor. Voi, din câte văd aici, ori lăsați în urmă o energie tânără, o energie care aș spune că parcă nu se implică, nu s-a implicat emoțional, cineva pe care poate l-ați cunoscut la locul de muncă sau oricum cu ceva timp în urmă, dar care nu ați simțit voi implicarea emoțională pe care voi o așteptați și se pare că interesul pentru această energie rămâne cumva în urmă. În schimb, este adevărat pe partea sentimentală pentru cei singuri, poate să, nu știu, îmi apare o contradicție aici. De ce? Pentru că există această persoană, există o persoană care chiar își arată intențiile pe față. Doar că voi, la voi aici, știți cum e? Zicem din gură, a rămas în urmă, nu mă mai interesează, dar ce e în sufletul fiecăruia numai el știe. Pentru că aici totuși există o rană nevindecată, există ceva care vă frământă, poate sau nu să aibă legătură cu această energie tânără. Cert este că iar această energie tânără poate să aibă legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Asta așa pentru cine rezonează. Această săptămână pentru cei singuri este o săptămână în care trebuie să știți exact, trebuie să gândiți, aveți așa un moment de gândire mult mai profundă de a vă elibera de ceva din trecutul vostru, în așa fel încât dacă apare oportunitatea unui nou început cu o altă energie, să fie un început curat, fără niciun rest din trecut. Mergem mai departe și haideți să vedem ce spirit animal vă însoțește, dragilor din Pește, în această ultimă săptămână de ianuarie, 26-31 ianuarie. Ce spirit animal însoțește pe dragii mei din Pești? Și avem chiar două. Avem lebăda și broscuță, avem prosperitate și grație. Tu poți să te undui pe ape, acolo unde sufletul te duce, înțelepciunea și lumina, unde sufletul, înțelepciunea și lumina te duce. Ajută-mă să transform cu eleganță și grație
Inspiră-mă și cu demnitate și cu spiritul frumuseții. Este mai mult, nu știu, că vorbește deja, e ca un dialog, da? Între aceste două lebede, între combinația, vedem foarte bine, una este neagră, alta este albă. Dragilor, este de fapt un îndemn de a vă mișca cu grație, dar ținând cont și de înțelepciune și de, cum să spun eu, de lumina din interiorul vostru, de demnitatea voastră. Este o săptămână în care va trebui să vă mișcați cât mai... Nu va fi o mișcare dreaptă, da? Va fi o mișcare așa, unduitoare. Și se vede, de fapt, și cu energiile care mi-au ieșit. Dar avem broscuța care spune: lasă trecutul și îmbrățișează schimbarea. Oportunitățile sunt la îndemâna ta. Începi această nouă perioadă cu bucurie, pentru că abundența și norocul te așteaptă. Asta, cu alte cuvinte, este o perioadă, nimic nu este permanent, este o perioadă temporară, așa cum am mai spus încă de la început. Mergeți cu grație, strecurați-vă, pentru că puteți să treceți și peste aceste energii și peste aceste situații cu care viața, o să vedeți, de-a lungul lui 2026 o să ne cam dea de furcă. Bun, dragii mei, mă bucur că am fost împreună și eu sper din toată inima să vă fi adus așa un dram de ghidare, un dram de claritate. Iar până la următoarea noastră revedere, eu vă doresc tot binele din lume, o săptămână minunată și să fiți așa înconjurați de multă pace, de mult echilibru și de multă iubire.